Clipul de astăzi este dedicat unei vedete care nu mai există, Volkswagen Scirocco. De ce nu mai există? Simplu, pentru că după ce a construit a treia generație, Volkswagen a spus stop. Și astfel, din 2017, acest automobil atrăgător nu se mai fabrică și poate fi procurat doar de pe piața second hand. Mașina este un automobil de sport, compact, ce se adresează pieței europene, ce caută un automobil care să nu aibă o dimensiune importantă, dar totuși să poată transporta o mică familie și să arate într-un mod atrăgător și sportiv. Modelul a luat naștere în 1974 cu versiunea Type 53, care arăta asemănător unui Golf, dar cu niște linii mai fluide, și a continuat în 1981 cu o versiune asemănătoare, însă mai pătrățoasă și având un aer mai modern. Păstrând conceptul, în 2008, Volkswagen avea să ofere generația a treia având un layout similar, însă o linie mai rotunjită și potrivită acelor ani. Mașina a fost desenată de doi oameni, respectiv Walter Maria de Silva, un angajat italian, și un desenator local, Marc Lichte. Colaborarea acestora a dus la apariția mașinii din imagine, o mașină spectaculoasă, cu proporții îngrijite alese, rotunjite și aerodinamice și care nu poate trece neobservată în nicio situație. Mașina a fost asamblată în două locuri, în Palmela, în Portugalia și, bineînțeles, în patria mamă, la Wolfsburg, în Germania. Automobilul venea echipat cu 3 motorizări distincte, 2 pe benzină și una diesel. Astfel, găseai pe Scirocco 2 motoare pe benzină, având 4 cilindri, și supraalimentare, având 1,4 și respectiv 2 litri cilindreie. Dar pentru că europeanul este atras și de motorul alimentat cu motorină, producătorul a decis să ofere și o astfel de versiune, tot turbo și având 1968 de cm3. Motorul diesel a produs la început 141 de cai putere, iar mai târziu avea să ofere mai multă putere, ajungând la 168 de cai. Asemenea, versiune diesel și cea pe benzină a venit în diferite formate de putere, astfel motorizările de 1,4 litri ofereau 120 și respectiv 161 de cai putere. Oricum ar fi, valorile sunt mai mult decât suficiente să ofere mașinii o dinamică potrivită. Totuși, Volkswagen a mai adăugat și versiunea de 2 litri, iterație ce producea 208 sau 217 cai putere sau chiar 261-276 de cai putere, pe Scirocco R, o ediție cu un pronunțat caracter sportiv. În aceste condiții, mașina a reușit să se claseze la debut, în primăvara lui 2008, pe locurile 11 și respectiv 15, într-o competiție de 24 de ore ce s-a alergat pe dificilul Nürburgring, dar în compania unei concurențe de peste alte 200 de automobile. La rezultat, o contribuție importantă au avut-o de asemenea și piloții Hans Joachim Stuck și Carlos Sainz, însă și mașina datorită calităților sale constructive. Așadar, Scirocco, acest automobil ce poartă un nume de vânt saharian ce uneori are putere de uragan, ajunge să măture și traseele de concurs cu același succes cu care duce copiii la școală. Singurul său păcat este doar că nu se mai fabrică, dar poate, cine știe, poate Volkswagen va reveni într-o zi asupra acestui lucru și cândva îl va aduce din nou pe șosea.